Credincioșii au mers astăzi la biserică pentru a lua aghiazmă. În vinerea din săptămâna luminată, săptămâna cea mare care urmează învierii, Biserica Ortodoxă sărbătorește izvorul tămăduirii. În fapt, este un praznic închinat Maicii Domnului, menit să arate rolul Fecioarei Maria în lucrarea mântuirii oamenilor. Numele de izvorul tămăduirii amintește de o serie de minuni săvârșite la un izvor aflat în apropierea Constantinopolului. În această zi sfântă, credincioșii merg la bisericile din cartier sau la mănăstirea Coslogeni pentru a se închina la Crucea de Leac și pentru a lua apă sfințită. Hristos, poarta frumoasă.
să ceară milostenie de la cei ce intrau în templu. Acesta văzând că Petru și Ioan veneau să intre în templu, le-a cerut milostenie. Iar Petru, căutând spre el, împreună cu Ioan, a zis: privește la noi, Hristos a înviat. Iar el se uita la ei cu luarea minte, așteptând să primească ceva de la ei. Iar Petru a zis: argint și aur nu am, dar ce am, aceea îți dau. În numele lui Iisus Hristos Nazarineanul, scoală-te și umblă. Și apucându-l de mâna dreaptă, l-a ridicat și îndată gleznele și tălpile picioarelor lui.